Salutare și bine te-am găsit! Astăzi vreau din nou să te inspir. O să fac o rețetă de risotto, o rețetă de risotto cu roșii, parmezan și mascarpone, simplă, rapidă, dar gustoasă. Dacă vrei să vezi cum se face, o să-ți arăt în minutele ce urmează modul de preparare, așa că rămâi cu mine și dacă îți place ce vezi, abonează-te pentru că vor urma și alte rețete interesante. Pentru acest preparat o să am nevoie de 200 de grame de roșii sherry, 150 de grame de orez pentru risotto, aproximativ 600-700 de ml de supă de legume, care se poate înlocui cu supă de pui, depinde de preferința fiecăruia, 50 de grame de unt, 30 de grame de parmezan, 50 de grame de mascarpone, sare, piper și ulei de măslin. Pentru a pregăti risotto o să am nevoie de 2 tigăi și o oală în care am să pun supa să se încălzească, pentru că aceasta trebuie să fie fierbinte. Într-o tigaie pun untul și îl las să se topească. Adaug roșiile sherry pe care le-am tăiat în jumătăți. Amestec. Și le las pe foc aproximativ 10 minute, amestecând regulat. În tigaia în care am să fac risotto pun 3-4 linguri de ulei de măsline. Iar când acesta s-a încins, adaug orezul. Amestec și îl îmbrac în ulei. Iar după 30 de secunde adaug un polonic de supă fierbinte și amestec. Când supa s-a evaporat, adaug următorul polonic de supă, amestec și continui acest procedeu, las supa să se evapore, adaug următorul polonic și tot așa până când orezul va fierbe și va fi al dente. Când orezul este gata, asezonez cu sare și piper. Reduc focul, pun o sită deasupra și în ea pun roșiile pe care le-am făcut în unt. Le zdrobesc. Amestec bine. Adaug parmezanul și mascarpone. Omogenizez totul. Iar când am terminat de incorporat parmezanul și mascarpone, risotto trebuie să fie cremos, iar bobul trebuie să fie și acesta întreg, să nu se fărâme ca la pilaf. Am să-l pun acum în farfurie, îi pun câteva frunze de busuioc deasupra și îl servesc cât încă este cald. Aceasta a fost rețeta de astăzi, sper că ți-a plăcut. Dacă o faci, nu uita să-mi dai un like și să o dai mai departe și prietenilor tăi. Eu te aștept și la următoarea rețetă. Până atunci, nu rămâne decât să spun poftă bună și la revedere!